Totul începe cu un mister cromatic, o prezență atât de stridentă încât pare aproape străină peisajului terestru. Cavansitul reprezintă, fără îndoială, una dintre cele mai spectaculoase și fascinante erori ale naturii. Când a fost extras pentru prima dată din adâncuri, intensitatea sa cromatică a creat o stare de confuzie profundă în rândul cercetătorilor. Nuanța sa era atât de saturată, încât prima reacție a fost îndoiala. S-a suspectat că o mână omenească sau un proces artificial ar fi putut contamina puritatea stâncii. Chiar și astăzi, după decenii de studii, acest mineral își păstrează cu mândrie titlul de albastrul imposibil. Nu este doar o simplă nuanță din spectrul vizibil, ci o piatră care nu doar că atrage privirea, ci o capturează definitiv într-o hipnoză vizuală. Este o saturație electrizantă, pe care o întâlnim rareori în stare brută, un neon natural care pare să lumineze din interior, sfidând griul banal al rocilor bazaltice, pe care a ales să se nască. În spatele acestei culori vibrante se ascunde însă o poveste despre fragilitate, raritate și condiții geologice de o precizie microscopică. Te invit să pășim împreună în universul cavansitului, pentru a înțelege cum poate pământul să creeze o asemenea bijuterie și de ce această comoară albastră a devenit una dintre cele mai căutate comori ale colecționarilor de pretutindeni. Identitatea chimică și secretul vanadiului. Dincolo de spectacolul vizual, cavansitul își poartă povestea chiar în literele care îi compun numele. Spre deosebire de alte minerale care primesc denumiri onorifice sau geografice, aici ne aflăm în fața unei logici fascinante. Numele său este, în realitate, o formulă. Este o anagramă ingenioasă a elementelor sale fundamentale: calciu, vanadiu și siliciu. Ca, van, si. Această triadă de elemente reprezintă codul genetic care permite existența unei asemenea rarități. Dar secretul suprem, cel care dă viață mineralului, este vanadiul. În lumea chimiei, vanadiul este un metal de tranziție, cunoscut pentru versatilitatea sa cromatică, însă în cavansit el atinge apogeul. Acesta acționează ca un pigment natural, transformând cristalele din interior și oferindu-le acel ton electric, de un albastru saturat, care pare să vibreze. Fără prezența acestui element rar, cavansitul ar fi rămas doar o altă structură anonimă, cu bază de siliciu. Din punct de vedere chimic, vorbim despre un silicat hidratat de o complexitate aparte. Ceea ce face ca structura sa să fie cu adevărat specială este modul în care încapsulează moleculele de apă în interiorul rețelei de minerale. Este o formă rară de organizare a materiei, o fuziune între soliditatea siliciului și fluiditatea ascunsă a apei, totul cristalizat sub presiuni și temperaturi care trebuie să respecte o rețetă geologică extrem de precisă. Această compoziție nu este doar o listă de ingrediente, ci o arhitectură chimică desăvârșită, care demonstrează că natura este, înainte de toate, cel mai mare chimist al tuturor timpurilor. Geometria formei și fragilitatea. Există o dualitate fascinantă în natura cavansitului, o contradicție între ceea ce percepem vizual și realitatea sa fizică. Deși culoarea sa electrizantă pare să emane o energie agresivă și o forță de neclintit, la o atingere mai atentă, descoperim o piesă de o fragilitate surprinzătoare. Pe scara Mohs, sistemul de referință pentru duritatea mineralelor, cavansitul ocupă un loc modest, situându-se între valorile 3 și 4. Aceasta înseamnă că structura sa este la fel de delicată ca un dinte uman sau ca un calcit, fiind vulnerabil în fața presiunilor externe, care ar putea să-i distrugă perfecțiunea. Însă adevăratul său farmec, cel care îl transformă într-o piesă de colecție atât de dorită, stă modul spectaculos în care a ales să se cristalizeze. Natura pare să fie abandonată aici, rigoarea unghiurilor drepte sau a fațetelor ascuțite, preferând în schimb o organizare mult mai organică. Cavansitul se manifestă sub formă de agregate radiale, o creștere ce pornește dintr-un punct central și se extinde spre exterior în mii de ace microscopice. Rezultatul acestui proces este o serie întreagă de mici sfere sclipitoare, cunoscute în limbajul gemologic sub numele de rozete, sau mai plastic spus, bulgărași. Aceste structuri nu par a fi rezultatul unor procese geologice violente, ci mai degrabă par să înflorească pur și simplu din piatră, ca niște muguri albaștri, care au găsit mediul perfect pentru a se deschide.
Această geometrie sferică îndulcește impactul culorii sale vibrante, oferind o armonie vizuală care ne amintește de formele botanice, transformând un mineral rece într-o manifestare vie și delicată a pământului. O istorie a contrastelor, din Oregon în India. Povestea descoperirii Kavansitului este o poveste a răbdării geologice, un drum sinuos, care ne arată cum un mineral poate trece de la anonimat la statutul de legendă, atunci când găsește contextul potrivit pentru a străluci. Deși astăzi îl asociem cu peisajele exotice ale Orientului, prima sa apariție oficială, înregistrele mineralogiei, a avut loc în anul 1967, în peisajul arid, din comitatul Malheur din Oregon, SUA. Însă, la acea vreme, Kavansitul nu a reușit să impresioneze pe măsura potențialului său. Exemplarele americane erau discrete, mici și adesea ascunse în masa rocii, fiind privite mai degrabă ca o curiozitate tehnică pentru cercetători, decât ca o bijuterie a naturii. Adevărata sa descoperire a avut loc abia în anii 70, odată cu deschiderea exploatărilor în carierele Wagholi, din regiunea Pune, din India. Această mutare geografică a schimbat totul. În adâncurile bazaltice ale Indiei, Kavansitul a găsit rețeta perfectă de minerale și de temperaturi pentru a se etala în forma sa supremă. Nu vorbim de simple urme de albastru, ci de agregate sferice de o puritate și intensitate incredibile, care au transformat regiunea Pune în singura sursă mondială capabilă să ofere specimene de calitate muzeală. Ceea ce face ca descoperirile din India să fie cu adevărat magice nu este doar dimensiunea cristalelor, ci modul în care natura a ales să le prezinte. În aceste geode vulcanice, Kavansitul crește aproape întotdeauna pe o matrice de stilbit, un mineral zeolit de un alb imaculat, strălucitor sau de un crem lăptos. Curiozități și rarități geologice. Kavansitul nu este un locatar obișnuit al scoarței terestre, ci mai degrabă un chiriaș exclusivist al bazaltului. Geneza sa este strâns legată de trecutul vulcanic al planetei, luând naștere în spațiile reziduale ale unor procese de o violență extremă. Se formează în așa numitele geode, adică mici cavități vulcanice rămase în urma bulelor de gaz captive în lava care se răcea. În aceste buzunare de liniște, ferite de presiunile masive ale exteriorului, soluțiile hidrotermale bogate în minerale au avut răgazul necesar să crească aceste cristale de un albastru hipnotic, atom cu atom. Ceea ce separă Kavansitul de alte minerale și îl ridică la rangul de curiozitate geologică este aspectul său structural, care acționează ca un certificat de autenticitate imposibil de falsificat. Deși tehnologia modernă a reușit să recreeze în laborator diamante sau rubine, Kavansitul rămâne o redută necucerită. Structura sa sferică nu este o masă solidă, ci un ansamblu spectaculos, format din mii de ace microscopice, aciculare, care pornesc radiar dintr-un centru comun. Fiecare sferă este, în esență, o explozie înghețată în timp. Această arhitectură este atât de fină și de complexă, încât nicio mână umană și niciun proces industrial nu pot reproduce precizia cu care natura aliniază acele fire de cristal pentru a forma acele rozete catifelate. Această semnătură a autenticității este cea care oferă liniște colecționarilor. Când privești un Kavansit, ai certitudinea că privești o piesă originală a Pământului, o geometrie sacră creată într-un laborator vulcanic de neatins. Este dovada supremă că, în ciuda avansului tehnologic, natura își păstrează încă secretele și meșteșugul, oferindu-ne forme de o complexitate pe care noi abia dacă reușim să o înțelegem, dar rămite să o imităm. Dimensiunea ezoterică, claritate și optimism. Dincolo de spectacolul vizual și de rigoarea geologică, Kavansitul ocupă un loc privilegiat în universul subtil al simbolurilor, fiind considerat o piatră a revelației profunde. Într-o lume care pare adesea saturată de zgomot și confuzie, prezența acestui mineral este văzută ca un catalizator al liniștii interioare. Se spune că vibrația sa specifică lucrează ca un filtru mental, având capacitatea de a elimina blocajele care ne împiedică să vedem esențialul. Este, în esență, un simbol al clarității, ajutându-ne să ne organizăm gândurile și să găsim acea ordine interioară atât de necesară în momentele de incertitudine. În plan ezoteric, Kavansitul este strâns legat de curajul de a fi autentic. Este considerat un aliat al celor care caută să-și exprime adevărul personal, cu demnitate și transparență.
Această voce albastrului nu este una stridentă, ci una plină de siguranță, care ne încurajează să dăm la o parte măștile cotidiene și să comunicăm din centrul ființei noastre. Asocierea sa cu chakrele superioare subliniază această dorință de conexiune cu o viziune mai înaltă, transformând simpla observarea pietrei într-un exercițiu de introspecție. Mai mult decât atât, Kavansitul radiază un optimism pur, aproape contagios. Culoarea sa, care amintește de cerul senin de după furtună, simbolizează capacitatea de a privi spre viitor, cu o perspectivă proaspătă și regenerată. El nu ne îndeamnă doar să visăm, ci să privim realitatea cu speranță, reamintindu-ne că, asemenea acestei rozete albastre, care înflorește în întunericul unei geode de bazalt, și noi avem puterea de a crea frumusețe și lumină în cele mai neașteptate contexte. Este o scânteie de entuziasm cristalizat, un memento tactil că viitorul aparține celor care au curajul să păstreze o viziune clară și un spirit optimist. Kavansitul, lecția de unicitate. Finalul călătoriei noastre prin universul acestui mineral ne lasă cu o reflecție necesară asupra modului în care natura definește succesul și prezența. Kavansitul ne oferă o lecție magistrală de viață, demonstrându-ne că nu este nevoie să fie o piatră dură, impunătoare sau imensă pentru a reuși să domini un peisaj. Într-o lume a giganților de granit și a durității diamantului, această sferă fragilă reușește să capteze întreaga atenție, nu prin forță brută, ci prin esență și distincție. Prin contrastul său izbitor cu fundalul neutru pe care a ales să crească, el rămâne o dovadă vie a faptului că identitatea cromatică puternică și autenticitatea sunt, în sine, forme de putere. El nu încearcă să se confunde cu matricea de stil beat și nici nu-și cere scuze pentru intensitatea sa electrizantă. Din contră, își folosește unicitatea pentru a transforma o cavitate obscură de bazalt într-o expoziție de artă naturală. Privind Kavansitul, înțelegem că adevărata valoare nu stă în dimensiune, ci în capacitatea de a rămâne memorabil. Este un îndemn silențios pentru fiecare dintre noi să ne găsim propriul albastru imposibil, să ne cultivăm acele trăsături care ne fac unici și să avem curajul de a străluci cu intensitate, chiar și atunci când mediul din jurul nostru pare lipsit de culoare. În final, Kavansitul nu este doar un mineral rar, ci o metaforă a spiritului care alege să fie luminos, clar și absolut de neuitat. Vă mulțumesc că ați ales să petreceți aceste momente de liniște aici, descoperind împreună o fărâmă din magia ascunsă a pământului. Sper ca povestea acestui albastru imposibil să vă însoțească gândurile și să vă aducă un strop de inspirație în zilele ce urmează. Până când ne vom regăsi sâmbăta viitoare, pentru o nouă poveste țesută din culori și texturi naturale, vă doresc să găsiți frumosul în cele mai mici detalii și să vă bucurați de fiecare clipă a vieții. Până data viitoare, vă doresc numai bine!